Salut, prieteni! Un mic unboxing astăzi. Un cablu de încărcare pentru telefon, micro USB, de la Magnetic, de la Kid Mobile. Jos această folie care s-a ținut. Aici este prezentarea față. Zinc magnetic cable. Eu am luat cea mai mare dimensiune, de aia de 2 metri. Niște specificații. Aici spune centimetri, la câți amperi încarcă, alte detalii. Să desfacem această cutie. Cutia goală, un carton, ceva hârtie la prietenii noștri micuți. Se înțelege tot. Aici avem cablul. Da? Este dintr-un material textil și îmi place. Are și o mică țiplă pe el. Da? În partea cealaltă capul pentru micro USB, iPhone, USB-C, se poate schimba. Eu am luat mufa obișnuită, micro USB-ul. Să pot scoate de aici. Pe pauză, e foarte bine băgat acolo. Am revenit. Aici avem mufa, care este foarte micuță. Cablul, care îmi place, e de material frumos. Să vedem noi. Ce frumos a intrat acolo. Am ce magnetare are. Bun, acum o să-l băgăm într-un încărcător și avem un telefon. Să vedem cum merge. Să vedem, să putem desface. Acesta este foarte interesant. Asta este cu Sky. Scrie aici și logo-ul pe el. Da, cablul e foarte lung. Ok, îl băgăm aici. Da, mi-a apărut markerul pe el. Frumos. Îl băgăm la telefon. În partea cealaltă. Puțin mai greu cu o mână.
intrat. Mă fișează că se încarcă. Da? Îl în jos. Frumos. Foarte frumos. Da, un magnet destul de tare. Și cam acesta este încărcătorul. Luat de pe site-ul Cat Mobile. O să las link-ul cu el. Și până data viitoare ne auzim. Salut!